Bună seara, sunt Suada Carcuchi și vă prezint știrile Pro TV. Iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. Un bărbat și un bebeluș au murit, iar 4 persoane au ajuns la spital după ce mașina în care se aflau a fost izbită frontal de un autoturism pe șoseaua Chișinău-Hâncești. Mai mulți candidați pentru alegerile parlamentare s-au lansat astăzi în campanie electorală, iar la Orhei, acolo unde a fost înregistrat, Valeriu Munteanu a fost întâmpinat cu huiduieli. Autocarul în care PSRM și-a filmat spotul electoral a luat foc noaptea trecută, iar socialiștii cred că democrația au pus totul la cale. 50 de oameni au murit, iar peste 300 sunt dați dispăruți după ce un baraj minier s-a rupt în Brazilia. Un grav accident s-a produs astăzi în apropiere de satul Bardar. Un bărbat de 33 de ani și un bebeluș au murit după ce mașina în care se aflau a fost izbită frontal de o Dacia care a derapat de pe drum. Alte 4 persoane au ajuns la spital cu diferite traumatisme, dar viața lor nu este în pericol. Totul s-a întâmplat în jurul orei 13, potrivit poliției. În mașina de marca Dacia se aflau șoferul de 31 de ani și un pasager de 21 de ani, care se deplasau de la Hâncești spre Chișinău. La un moment dat, conducătorul auto a vrut să facă o depășire, iar autoturismul a derapat și a ajuns pe contrasens, lovindu-se frontal de un Peugeot în care se aflau 6 persoane. Șoferul de 33 de ani a murit pe loc, iar un bebeluș s-a stins în drum spre spital. Dacia a palit în Peugeot ăsta care a murit. Șoferul la Peugeot și un băiețel, așa, nu știu, total, dar nu știu. Dacia a ieșit pe contrasens și s-a oprit în Peugeot. Impactul a fost violent, iar mașinile grav avariate. Pompierii au intervenit pentru a descarcera victimile. În automobil de model Peugeot se aflau 6 persoane, unde a fost necesar de efectuat descarcerare și am descarcerat 4 persoane și 2 copii minori. Toate aceste persoane au fost descarcerate și predate ambulanței. La moment, șoferul automobilului de model Peugeot, din părere de rău, era deja decedat. Persoana din Dacia, de pasagerul din Dacia, din partea dreaptă, a fost nevoie ca să-l descarcerăm. 4 persoane au fost transportate la Institutul de Medicină Urgentă din Capitală. Una dintre femei și un bărbat sunt internați în secția reanimare. Femeia a suferit un politraumatism, comoție cerebrală, traumatism craniu cerebral, traumatism abdominal și plăci la nivelul feței. Iar bărbatul a fost diagnosticat cu politraumatism, traumatism toracic închis și fractură de coastă. Celelalte 2 persoane sunt internate în secția neurochirurgie 2. Bărbatul a suferit traumatism craniu cerebral închis, comoție cerebrală, iar femeia a suferit o comoție și fractură în regiunea brațului. Poliția cercetează toate circumstanțele în care s-a produs accidentul. Autocarul în care a fost filmat spotul electoral al PSRM a luat foc noaptea trecută. Socialistul Ion Ceban a postat imaginile cu autobuzul în flăcări pe internet și acuză pe democrați că ar fi pus totul la cale. Reprezentanții PD nu ne-au răspuns la telefon pentru a comenta acuzațiile. Aceste imagini au fost postate de Ion Ceban pe pagina sa de Facebook. Din ele se vede cum autobuzul în care s-a filmat spotului electoral al PSRM, potrivit socialistului, este cuprins de flăcări. În mesajul său, Ceban îi acuză pe democrați că ar sta în spatele incidentului. Acesta nu ne-a răspuns la telefon pentru a ne spune detalii. Nici reprezentanții PD-ului nu au fost de găsit pentru o reacție. Între timp, democrații în frunte cu președintele Parlamentului, Andrean Candu, au pornit într-o caravană prin localitatea din țară, la bordul unui autocar modern. Avem intenția să colindăm efectiv întreaga țară, să ajungem în cât mai multe raioane, să ajungem la cât mai multe persoane. Din imaginile postate pe Facebook de democrați se vede cum Candu a intrat în rol de jurnalist și a luat la întrebări pe colegii de partid. Este colega noastră care are o experiență foarte bună și nu este prima experiență de campanie electorală. Cum vă simțiți? Cum e dispoziția astăzi? Foarte bună și gata de luptă. Primul popas democrații l-au făcut în raionul Anenii Noi, unde s-au întâlnit cu alegătorii, iar apoi au mers și la o brutărie. Suntem o echipă mai mare, dar cel mai important care vreau să vă prezint, probabil o știți, este Alexandru Juzdan, care este și pământean din Anenii Noi. PD și PSRM s-au lansat ieri în campanie electorală.
Valeriu Munteanu, candidatul blocului acum în circumscripția de la Orhei, s-a lansat astăzi în campanie electorală în fața Casei de Cultură din oraș. Alături au fost Maia Sandu și Andrei Năstase. De dimineață, când a mers să împartă pliante localnicilor, ex-liberalul a fost huiduit de câteva persoane. Valeriu Munteanu a postat mai multe imagini pe pagina sa de Facebook, din care se vede că este înconjurat de câteva persoane care l-au luat la rost. Ca să evităm ca să dau concert, nu rupurcă, să le zic cu asta bani. Eu am plătit curcă, am cumpărat-o, eu nu te-am luat-o de pe dar l-am dat. În mesajul său, Munteanu a scris că și unii colegi de la acum care l-au însoțit au fost huiduiți și că au rămas cu telefoanele distruse și hainele rupte. Ulterior, aceștia au depus o plângere la poliție. Reprezentanții partidului Șorne au spus că persoanele din imagini nu au nicio legătură cu formațiunea. La câteva ore de la acest incident, Valeriu Munteanu a mers în fața Casei de Cultură, unde s-a lansat în campania electorală. Alegerea mea în calitate de deputat din partea blocului acum, pe circumscripția Orhei, este o garanție a investigării corecte a furtului miliardului, a condamnării vinovaților, inclusiv a lui Ilan Șor, și a reîntoarcerii banilor furați în visteria statului. La eveniment au venit și câțiva susținători ai blocului acum, în frunte cu Maia Sandu și Andrei Năstase. Oamenii au scandat lozinci împotriva lui Ilan Șor. În circumscripția de la Orhei au fost înregistrați și democratul Vasile Costin, comunista Svetlana Căpățină, socialistul Mihail Catraniuc, dar și primarul suspendat de la Orhei, Ilan Șor, care este condamnat de prima instanță la 7 ani și jumătate de închisoare în dosarul BEM. Alegerile parlamentare vor avea loc pe data de 24 februarie. Și Nicolae Ciubuc, ministrul de grevat al agriculturii și candidat din partea PD-ului pentru parlamentare, s-a lansat astăzi în campanie electorală. Acesta a organizat evenimentul într-un depozit frigorific în apropiere de orașul Călăraș și acolo unde candidează. În depozitul frigorific s-au adunat zeci de susținători, printre care și primari democrații din raionul Călăraș. În ropote de aplauze, Nicolae Ciubuc a urcat pe scena improvizată. De unde a ținut un discurs în care a enumerat reușitele sale, dar și ale Partidului Democrat. Am depus eforturi împreună cu echipa guvernamentală să oferim pensii mai mari, pentru ca părinții și bunii noștri să-și permită un trai mai bun. La eveniment a fost prezentat și un video în care Ciubuc apare curățind zăpada din ograda casei sale sau discutând cu fermieri. De la părinții am învățat respectul față de oameni și de muncă. Nicolae întotdeauna i-a plăcut să muncească mult și să-i ajute pe alții. Printre primarii adunați la eveniment care l-au lăudat pe Nicolae Ciubuc a fost și omul de afaceri Dorin Damir. Ați venit la invitația personală a domnului Ciubuc sau din proprie inițiativă? Noi ne cunoaștem și am aflat că va candida și știind că astăzi va fi o prezentare a candidatului, la invitația dumnealui am acceptat-o să vin și să-l susțin pentru prima dată. După partea oficială, pentru cei prezenți au fost întinse câteva mese pline cu bucate și vin spumant. Și dacă unii oameni știau exact pentru ce au venit, alții erau mai puțin informați. De ce ați venit astăzi aici? Să susținem pe Nicolae Ciubuc. Și v-a anunțat cineva că trebuie să veniți? Da, directorul școlii. Ce v-a zis? A spus că astăzi este adunare cu domnul Ciubuc, Nicolae Ciubuc, și am venit și noi la adunare. Iar unii au încurcat prenumele lui Ciubuc. Susținem candidatura în Parlament a domnului Ion Ciubuc. Pe circumscripția numărul 15 din Călăraș candidează și socialistul Ștefan Bolea, Olga Vlasenko de la Partidul Șor și Igor Munteanu din partea blocului Acum. Malul râului Nistru din Soroc a devenit casă pentru mai multe lebede rămase să ierneze în Moldova, spre bucuria localnicilor care merg zilnic să le admire și să le hrănească. Lebede, они белые, красивые, большие. Дружелюбные, любят кушать хлеб. Иногда они меня щипали.
Ce spun specialiștii despre lebedele care nu au zburat în țările calde, aflați în jurnal. Deși candidează împreună cu Partidul Liberal, cei de la UDIP s-au lansat singuri în campanie electorală. Evenimentul a avut loc la Cimitirul Eroilor Români din Capitală, unde membrii asociației au curățat zăpada de pe scări. Pelenu a comentat deocamdată lansarea individuală a acestora. Am fost consecvent, nu am devenit peste noapte unionist, n-am devenit peste noapte mare activist care vrea în Parlament. Am o experiență de 5 ani de zile când am fost prezent în stradă, prin proteste, prin flashmoburi, prin campanii de informare. Cred că este o perioadă demnă de invidiat. Le-aș dori multor altor politicieni să aibă asemenea experiență de mers prin sate. Echipați cu lopeți și cu tricolorul în mâini, mai mulți tineri de la ODIP s-au adunat la ora 12 în fața Cimitirului Eroilor Români. Au curățat scările de zăpadă, însă nu au vorbit despre lansarea în campanie. Nu este prima dată când ne-am adunat aici. Am avut mai multe salubrizări și da, pentru că totuși vrem mereu să demonstrăm că noi putem merge înainte. Și aici ne-am adunat ca să ne ocupăm de desăpezirea Cimitirului Eroilor. Deci ne-am înarmat cu 3 lopețe și un hârleț. Cei de la Pelenu au comentat deocamdată lansarea individuală a lui Vlad Bilețchi pe circumscripția națională, însă acesta susține că a discutat cu ei și că i-ar fi spus că nu văd o problemă în asta. În următoarele zile se vor lansa și oficial împreună. Bilețchi candidează pe listele Partidului Liberal, dar nu este membru al formațiunii. Acesta a fost înregistrat pe circumscripția 26 din capitală, care include sectorul Centru și Buiucani. Pe aceeași circumscripție mai sunt înscriși Dinar Cojocaru de la PSRM, Victor Cotelea de la Partidul Șor, Democratul Mihai Stratulat, candidatul independent Valeriu Cerba și Iurie Renița de la Blocul Acum. Un șofer a murit, iar pasagerul său a ajuns la spital după ce automobilul în care se aflau s-a izbit într-un microbuz de model Volkswagen. Accidentul s-a produs azi la amiază în apropiere de localitatea Goteș din Cantemir. Preliminar, vinovat s-ar face șoferul care a decedat pentru că ar fi circulat cu viteză excesivă. Tânărul de 18 ani care a fost rănit se află acum la spital. Oamenii legii cercetează cazul. 50 de oameni au murit, iar peste 300 au fost dați dispăruți după ce un baraj minier s-a rupt în Brazilia. Valul de noroi a acoperit 10 de kilometri în sud-estul țării. Salvatorii au intervenit cu elicoptere pentru a scăpa localnicii. Barajul care ținea rezidurile a cedat, iar valul de noroi a acoperit cel puțin o localitate din sud-estul Braziliei. Au fost înghițite 10 de case și mașini. Totul s-a întâmplat atât de repede încât numeroși localnici nu au reușit să se ascundă. Imagini șocante au fost surprinse de presa locală, în care se vede cum oamenii au fost prinși de valul de noroi și deșeuri miniere. Salvatorii au fost nevoiți să intervină cu elicoptere pentru a-i scoate pe supraviețuitori. Numărul celor morți crește de la o oră la alta. Autoritățile anunță că cel puțin 300 de persoane sunt date dispărute, între care 100 de minieri care se aflau în acel moment în pauza de masă. În 2015, un alt baraj s-a rupt în Brazilia. Atunci, valul de noroi a ucis 19 persoane. Până ieri, acesta era considerat cel mai grav dezastru ecologic din istoria țării. Cu obrajii roșii și uzi din cap până în picioare, 10 de copii s-au distrat astăzi la Săniuș. Unii au testat pârtia de la dânceni, iar alții derdelușurile din parcuri. Zăpada i-a scos și pe adulți afară. Ca să profite din plin de distracție, unii au mers de dimineață la Săniuș. Ai făcut un accident, numai. Cum îți pare azi la Sani? Foarte bine. Cu cine ai venit? Bunica. Iar ca să fie mai interesant, unii au format din Sănii un trenuț. Fiecare avea rolul său. Dacă cineva nu era atent, se răsturnau toți. Trenuțul face. Din câți ani ați făcut și cum le-ați unit? Din 3. Coați, coați. Nu vă temeți să cadeți jos? Nu ne temem. Este bărbascul. Hai, dai gaz. Cum este pârtia? Ghinșoare, bun. Ce faceți ca să duc senele cât mai bine? Ce mă și mai greu. V-ați împărțit pe roluri? Cine e șoferul? Și eu. Părinții și bunei au stat de veche ca nu cumva să se traumeze vreun copil. Ei spun că timpul de afară e frumos și ar fi păcat să stea în casă. Vreau un om după apă și unde că ne poți să-i mai cătă, le poți să-i de grab zăpadă și nu o să. Cum este timpul afară?
formidabil. Pentru mine personal, pentru dacă ei a spus cum am înghețat, s-a avut foarte bine. Cel mai greu le-a fost să-i convingă pe copii să meargă acasă. În următoarele zile, vremea se va încălzi ușor când vom avea în termometre până la 6 grade. Malul râului Nistru din Soroc a devenit casă pentru mai multe lebede rămase să ierneze în Moldova. Vremea ceva mai blândă din ultimele zile le împinge pe grațioasele înaripate la plimbări, spre încântarea localnicilor, care le admiră de pe mal. Specialiștii spun că în mare parte sunt pui de lebede care la începutul iernii nu erau încă în puteri să zboare în țările calde. Lebede mai mici și mai mari pot fi admirate pe malul râului Nistru din Soroca. Localnicii spun că văd pentru prima dată atâtea păsări de această specie care rămân să ierneze acolo. De teamă să nu înghețe și să moară, oamenii vin zilnic să le aducă de mâncare. Și ce așa prostă mnogă, oci mnogă. Vidimă, climat îi împadhodit. I ih ne trogăt, ne narușaet ih tișinu. I vidimă, tak îi nrăiță. Prihodit prostă люди, care posmătăit, polubăvață. Вот ими и бросают зерна. Potrivit specialiștilor, să ierneze aici au rămas puii de lebădă care nu au fost în stare să zboare un drum atât de lung până în țările calde. Acestea fac față gerului datorită stratului gros de grăsime de sub pene. Cu riscul de a-și pierde viața rămân în zonele este cu oricum dacă s-ar fi dus în țările calde. Important în Moldova ce fi ap curgătoare sau stătătoare, dar în orice caz oamenii să aibă grijă să nu înghețe lacul complet. Lebede, ani bele, красивые, большие, дружелюбные, любят кушать хлеб. Иногда они меня щипали. Лебедele sunt păsări călătoare, ele sunt recunoscute după gâtul curbat și după penajul alb. Cum ar fi să vă cazați într-un hotel unde peste tot vedeți doar cârnați? Unul de acest fel a fost deschis în Germania și este destinat amatorilor de mezeluri bavareze. Ce delicii sunt întâmpinați oaspeții și cui a venit ideea, aflați în câteva minute. Are 3 copii moldoveni, el însă de mai bine de 2 ani nu poate obține permis de ședere în țara noastră. Este istoria unui cetățean libanez stabilit de 10 ani în Moldova. Bărbatul spune că vrea să-și aibă aproape familia, dar riscul ca în orice moment să fie deportat este la fiecare pas. El, Bound Hatem, a venit în țara noastră în 2001 în calitate de turist. S-a îndrăgostit de o moldoveancă cu care ulterior s-a căsătorit în Liban. Cu soția și cei 2 fii s-au mutat în 2009 în Moldova, unde acesta a obținut permis de ședere pentru 1 an, iar mai apoi încă pentru 3. Între timp a divorțat, iar odată cu asta permisul de ședere nu i-a mai fost prelungit. Până în 2016 a stat în țară în baza azilului politic. M-a spus, zonii să vă alungăm din țară. Sigur o să trăiesc în frigă. Eu nu am nici milioane, nici nu am nici... Eu am numai familie, copiii mei. A încercat din nou să obțină permis de ședere, însă a primit refuz din partea biroului de migrație. A venit refuzul din alt motiv. Atunci i-am dat tot la judecată și i-am câștigat prima instanță. I-am câștigat aproape în 2016. Am primit că ei au dat la apel. A trecut mai mult de 1 an jumate sau 2 ani. I-am pierdut apel. Anul trecut, bărbatul și-a format o altă familie cu o moldoveancă, iar împreună au o fetiță. Relația nu o poate oficializa pentru că nu are documente. 3 copii. Eu nu înțeleg cum poate să refuză dreptul meu de permis de ședere. Nu vreau ceva mai sus de lege. După lege am dreptate și eu am câștigat prima instanță. Am dreptul să stai cu copii, să am grijă de copii. Eu vreau să căsătoresc. Dați-mi documente legale. Libanezul mai spune că nici nu poate munci legal ca să-și întrețină copiii. În Moldova și ne lucrează oficial, e greu să ține familia de 1 copil sau de 2 copii. Dar dați seama, fără niciun document, viața mi-a dat la copii, nu numai... Cum a spus judecată, 2000 de lei. Asta e tragedie adevărată. Deci nu pot să lucrez, nu pot să angajez, nu pot să fac nimic. Chiar să trimit banii la copii. Oficial nu pot, nici să cumpăr mașină. Eu lucrez în negru. El, Bound Hatem, spune că între timp casa lui a devenit Moldova pentru că aici a întemeiat o familie, însă își vede cu greu viitorul în asemenea condiții. Eu nu pot să imaginez un viitor. Problema asta mi-a pus pe mine în problema
psihic. Mă chinui foarte mult. Nu simțiți în pașă. În orice moment puteți să pierdeți familia. Nu am niciun document. A început să faci aici viitor. Rămânem în Moldova. Spune că a încercat să ajungă și la președinte, însă până acum nu a fost primit. Rugăminte la domnul președinte, primul ministru, ministru de justiție. Asta nu justiția. Tata are 3 copii și vrea să are grijă de dânșa, dar nu poate din cauza documente. Fosta soție a scris mai multe cereri în care precizează că bărbatul își îndeplinește obligațiunile de tată. Șefa biroului de migrație și azil ne-a spus că va ridica dosarul acestuia și ne va explica ulterior de ce bărbatul nu primește permis de ședere. Franța, Germania și Spania sunt gata să-l recunoască pe președintele Parlamentului din Venezuela drept șef de stat, dacă Nicolas Maduro nu va cere organizarea alegerilor în 8 zile. Criza din această țară a fost discutată astăzi la Consiliul de Securitate al ONU, unde rușii i-au acuzat pe americani că intervin în politica internă din Venezuela. Venezuela nu reprezintă o groază mirului și siguranței. Если уж что и представляет угрозу миру, так это беззастенчивые и агрессивные действия США и их союзников, направленные на свержение законно избранного президента Венесуэлы. По сути, у нас на глазах бесцеремонно, с нарушениями всех норм международного права, Вашингтоном осуществляется попытка совершения государственного переворота в этой стране. Moscova acuză Washingtonul de așa zisă politică distructivă în Venezuela și anumite acțiunile Statelor Unite drept inadmisibile, care ar contravine normelor comunității internaționale. Totodată, Rusia a anunțat că se oferă să fie intermediar al conflictului din Venezuela, iar Vladimir Putin și-a exprimat sprijinul pentru actuala putere. Asta după ce miercuri Casa Albă l-a recunoscut pe Juan Guaido președinte în această țară. SUA susține că actualul lider, Nicolas Maduro, este vinovat de criza economică gravă cu care se confruntă venezuelenii. Former President Maduro bears full responsibility for this tragedy, allowing Venezuelans to languish without food and humanitarian assistance. Totodată, Franța, Spania și Germania au anunțat că îl vor recunoaște pe Juan Guaido președinte interimar, dacă Nicolas Maduro nu va cere organizarea alegerilor libere și transparente în următoarele 8 zile. Liderii europeni susțin că protestele violente din această țară nu mai pot fi tolerate. Cel puțin 14 oameni au murit, iar alți 10 au fost răniți în urma manifestațiilor. Protestatarii îl acuză pe Nicolas Maduro că a aruncat țara într-o criză cumplită economică, iar din 2014, 3 milioane de oameni au fost nevoiți să părăsească țara. Președintele Parlamentului, Juan Guaido, s-a autoproclamat președinte și a cerut armatei să nu se mai supună guvernului și să treacă de partea opoziției. Noroc uriaș pentru un șofer de camion din Statele Unite. Bărbatul a câștigat al doilea cel mai mare premiu din istoria loteriei din New York, în valoare de aproape 300 de milioane de dolari. Firește, după taxele achitate statului, suma pe care o va obține va fi mai mică, de 114 milioane. David Johnson este marele câștigător a unei sume uriașe de bani. La sfârșitul lunii decembrie, el a cumpărat un bilet la loterie pentru care a dat 5 dolari. Acum șoferul de camion este milionar. Spune că nu i-a venit să creadă până nu a văzut cecul cu ochii proprii. A friend of mine, an ex-driver for the company, called me and said, Dave, somebody won the Powerball by the gas station. I turned to him and said, oh, bro, that's not me, man. That's not my luck. 298,3 milioane de dolari. Acesta este premiul pe care l-a câștigat, al doilea cel mai mare din istoria loteriei din New York. Bărbatul va primi însă o sumă mai mică, chiar și așa este fericit. In his bank account, after taxes, you know how much he's going to have? He's going to have over $114 million. Wow! How does that sound? Primul lucru pe care îl va face este să se concedieze, spune bărbatul, iar apoi se va gândi pe ce poate cheltui banii. Un hotel pentru amatorii de crânați a fost deschis în Germania. În camere, oaspeții pot găsi perne și chiar săpun în formă de mezeluri. Ideea aparține unui localnic măcelar care a încercat în felul acesta să mărească vânzările delicateselor bavareze pe care le produce.
Așa arată o cameră din primul hotel destinat amatorilor de cârnați din lume. Dacă ajungeți acolo, vedeți mezeluri peste tot, pe tapete și mobilier. Chiar și pernele au această formă, dar și săpunul care imită mirosul de cârnați. Iar pe noptieră găsiți o carte cu diverse rețete pentru prepararea delicateselor bavareze. Măcelarul, căruia îi aparține ideea de a deschide hotelul, a investit $800.000 pentru a-și vedea visul realizat. Firește, odată ce intră în hotel, la recepție, vizitatorii sunt întâlniți cu fel de fel de cârnați, care sunt și principalul produs din meniu. Bucătarii propun cele mai neobișnuite bucate din mezeluri, chiar și înghețată. Măcelarul bavarez spune că s-a gândit să deschidă acest hotel pentru a atrage clienți la magazinul său de mezeluri. Acum însă a ajuns vedetă în presa străină. Manchester United obține a 8-a victorie la rând, aseară Diavolii Roșii s-au impus cu 3-1 în fața celor de la Arsenal. Lukaku to Sanchez. Sanchez is onside and a round check and he's found the net. Astfel, echipa s-a calificat în turul 5 al Cupei Engleze de fotbal. Cine a marcat pentru United, vă spunem la sport. În timp ce majoritatea la vârsta ei așteaptă să fie ajutați, o bătrână din Rusia a decis să facă voluntariat. La cei 80 de ani a devenit cunoscută pentru ajutorul pe care îl oferă zilnic celor nevoiași. Adună donații, iar apoi la volanul unui microbuz împarte produse alimentare bătrânilor și invalizilor. Zilnic, Galina Iacovleva urcă la volanul acestui microbuz și vizitează 10 de bătrâni care au nevoie de ajutor. Femeia recunoaște că deseori este luată la întrebări de alți șoferi, uimit să o vadă cum conduce automobilul. Простите, сколько вам лет? Я говорю, миленький, я в 45 ушла на пенсию. Делаю паузу. Так это было позавчера. Este șoferiță deja de 60 de ani. Spune că a condus tractoare și troleibuze. Acum este la volanul acestei ambulanțe sociale, cum spune Galina. A devenit cunoscută pentru munca sa, de la care nu așteaptă și nu primește remunerare. Ea vizitează veterani de război, invalizi sau familii numeroase. Друг искренний, настоящий, всегда поможет, всегда можно обратиться. Galina Iacovleva are microbuzul plin cu de toate: pâine, lapte, fructe și dulciuri. Acestea sunt donate de diferiți agenți economici. Femeia, care a trecut prin asediul Leningradului, spune că știe prețul pâinii, iar tocmai din acest motiv vrea să facă fapte bune. Вот это свежий колбаса и большое громадное спасибо, но прямо все будут ликовать. Я всегда удивляюсь, как Галина Ивановна добровольно, бескорыстно согласилась на эту операцию. Faptul că poate ajuta pe cineva o ține în viață, povestește octogenara. А чем я заниматься буду? Скажите. Ну, просто у меня врождённое это. Așa că bătrâna a cumpărat microbuzul din proprii bani și a început să facă voluntariat. Я работаю или бесплатно, или никогда. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile, urmează serialul La Sfierbinți. Nu uitați, dacă ați fost martorul unui eveniment important, anunțați-ne la orice oră la numărul de telefon 022-210-130. Iar dacă aveți imagini spectaculoase care pot deveni o știre, ni le puteți trimite pe site-ul protv.md, dar și pe Viber, WhatsApp sau Telegram la numărul 079-400-508. Eu vă doresc o seară frumoasă!